găsit la un nou vlog. Astăzi o să ne jucăm Roblox cu un mod foarte horror. Astăzi o să ne speriem foarte tare. Ok, deci e cel mai tare mod. Acum haideți să-i dăm aici. Chapter 1. Ok, nu mai contează. Ok, hai să dăm bătaie. Acesta e caracterul meu. Să se încarce asta aici. Și să vă arăt acum ăsta. Haide mă odată, încarcă-te. Îți-ia. Uite, poți să vezi așa. Ce are, mă? Așa. Acesta este caracterul meu și numele meu. Poți să trag și auzera? Nu pot să stau puțin mai tare aici. Ok. Și acum o să ieșim de aici. Aici e numele meu. Graham. Cine e Graham? Ăsta. Povestea asta am luat-o de la un vlogger youtuber englez. Dar îmi place povestea. Îmi place și ce a filmat. Ăsta e Graham. Am uitat episodul, că m-am uitat de mult. Și am uitat episodul. Vreau să mă pun la Graham în pat. Gata! LOL, m-am pus pe Graham. Graham, mă vezi? Ok. Ok, Graham. Te lasă în pace, dacă zici așa, ok? Hai, pa. Noapte bună, să ai vis frumos să ai. Noapte bună, vise frumoase. Puricii să te sărute. Hai, noapte bună, frate. E frate meu. Cine știe? Noapte bună. Uite ce e aici? Dacă e ceva horror și mă sperie. De fapt, baia. Am uitat că aici era baia. Am uitat aproape toată asta de la tot episodul am uitat, că m-am uitat de mult la el. Aici e camera mea, Constantinescu -13. Gata, boss. Ok, hai să plecăm de aici. Bă, e lumină aici? Bă, aia e lumină. Așa, bravo. Bă, e frumos. Cine naiba e ăla? Fugă la el puțin. Cine naiba aici, băi? Bă, da ce au ăștia mâinile așa, frate. Father. Bă, unde pleci? Vreau și eu să vin. Nu! De ce mai lăsă pe mână singur? Uite să mă lași ăștia. Mom și dad. Adică mama și tata. Păi, exact unde sunt? Aici spune că sunt aici. Ia, poate sunt aici. Sunteți aici? Dacă faceți jumpscare. Eram pregătit pentru jumpscare. Deci, momentan văd că nu e jumpscare. M-am legea să fie jumpscare. Aici e baia lor. Frumos, nu e rău. Pa. Ce n-ai bă aici? Basement! Mergem în basement acolo, aici vezi, e frumoasă casa. Bă, asta spune că trebuie să duc la culcare. Hai că mă duc la culcare. Ori cineva mi-a spus, ori nu știu. Da, mai e că mea. Graham, ce face Graham? Mai întâi vreau să mă știu puțin pe la Graham. Ăsta doarme, n-are treabă. Doarme. N-are treabă Graham. Doarme acolo fără nicio problemă. Papam. Hai că mă duc să mă culc. Poți să trag selfie? Yeah, what? Ok, nu mai contează. Hai să mă duc în pat.
dăm cu slip. Să ne culcăm puțin, că mi-e foame. Mie din asta. Paparapam, paparapam. What the fuck, bro? Bro, what? Ce naiba să auzi, bă? Eu plec, stai că m-am dus să văd cine naiba. Mama, ce cătă? Ok. Am văzut o cheie acolo, dar nu știu, cred că pentru ce. Bucătărie? Da, bucătărie. Gurem, ce face Gurem? Fratele meu Gurem. Bă, Gurem a dispărut! Ok, eu mă duc. Eu mă duc la cheie, că am văzut o cheie acolo. Să duc și la ea acolo. Am ce frică. The fuck, bro? What the? Chapter 1. Chapter 1. Aha. Ok. Să vedem. Ce se întâmplă la chapter 1. Ok, văd că am intrat în basement. Basement e micuț, nu e rău. What the fuck, ce e asta? O statuie? Nu, se pare că au lăsat ăștia o statuie aici. Nu știu cum o fi. În fine, nu mai contează, haideți să-i dăm bătaie. Ok, să vedem aici. Oi, frate, da. Ar trebui să facă ceva, nu? Adică am apăsat pare două. Sau încă n-am. Ok, mă duc să mă culc. Nu știu, poate că trebuie să mă culc, cine știe. Merge să mă culc? Nu. Nu merge. Ce te-ar trebui să fac până la urmă? Param, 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 param. Nu știu ce să fac. Oricum, vă uitați la mine. Ok, deci îmi spun acum... Oh, intrare secretă. Deci eu acum vă spun, voi vă uitați la mine, dar eu, pentru că joc, cred că nu vine cineva. Nu vine. Bă, eu o să mă duc acolo. Ule, mamă, ce m-am speriat. What the fuck? Cine n-ai băi acolo? Bro, what? E Piggy? Era Piggy aia? Bă, deci e prea horror povestea. Bă, ați auzit ceva? Mă, acum tremur tot. Mi s-a făcut pielea de găină.
Mamă, mă auzi cu un tremur, voi nu vă dați seama cu un tremur. Frică. Chiar nu știu ce să fac. Nu știu dacă voi continua cu toată povestea. Mamă, ce frică mie. Nu știu dacă va trebui să facem pe videoclipul ăsta să-l terminăm în altă zi. Nu știu dacă așa voi face, dar la cât de speriat sunt, cred că așa voi face. Nu știu. Eu aș vrea să fac toată povestea, dar mi-e prea frică. Deci, băieți și fete, cred că cam atât cu acest vlog. Nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare să mă duc la culcare. Pentru că mi-e prea frică acum, știți? Chiar aș vrea să mai continui cu vlogul, dar îmi pare rău, dar mi-e prea frică. Ok, hai că mi-e prea frică, oameni buni, ok? La revedere, o zi bună să aveți. Pa, pa!